Înainte să înceapă video, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru suma de 266 de abonați. Nu mă așteptam că o să am atâta susținere din partea voastră. Ce să mai zic, vă mulțumesc, sărbători fericite și stați aproape, urmează o compilație de Crăciun și de Revelion probabil. Nu uitați, dați acolo hai cu like-ul, toată lumea să apese pe butonul de like, subscribe în caz că sunteți noi pe canal și vizionare plăcută. Avem aici o comandă de la PyroShop, după 3 săptămâni în care n-am mai postat, revin cu ultima colecție pe anul 2022-2023, comandă de 300 de lei, cu tot cu transport, ultima comandă pe anul ăsta, hai să vedem ce se află în cutie. Și acum o deschidem frumos, să vedem ce se află aici în cutie. O hârtie, cred că l-am desfăcut invers, o cutie de Dumbu. Deci începem în forță cu o bucată de Dumbu Monster de la Classic, 44 de grame, cam atât ar trebui să aibă. Un Dumbu 50, încă un Dumbu 50, o bucată Monster de la Classic, tot așa, deci până acum două bucăți de Monster, două bucăți de 50, două cutii cu 5 focuri, să vedem câte grame are oare pe bucată. Neck, 1 gram pe bucată, 5 de grame pe pachet, categoria P1, bun. Deci două cutii cu 5 focuri și un set de Dumbum 5 grame, cred că fabricație nouă dacă nu mă înșel. 100 de grame pe pachet, da, 5 grame pe bucată, producție nouă probabil 2022. Nu găsesc acum încă ca să-mi dau seama. Categoria F4, bun. Cam așa arată și asta. Și cam asta ar fi tocoletul. Știu că e video cam scurt, dar n-am dat o comandă mare, am dat o comandă de final de an, ca să postăm și noi ceva. Deci, ca să recapitulăm, avem o cutie de Dumbum de 5 grame, două bucăți de Dumbum Monster 44 de grame, două bucăți Dumbum 50 de grame și două cutii de 5 focuri. Bun, și cam asta ar fi toată comanda, le-am aranjat aici frumos. Cam asta a fost și comanda de la PyroShop. Stați aproape, mare show ce vine de Revelion.